Nenad Lalović este și membru al Comisiei Executive a Comitetului Internațional Olimpic. Sârbul a fost ales prima oară într-un moment când luptele fuseseră excluse din programul olimpic. El a reușit în câteva luni să obțină reintegrarea sportului său în cadrul Jocurilor Olimpice. Știrile orei 24 se încheie aici. În câteva momente, Maria Țoghino vă așteaptă la emisiunea interactivă Serviciul de Noapte pentru o discuție despre efectele pe termen lung ale COVID-19. Serviciul de Noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghino. Cazurile de COVID-19 se apropie de 250 de milioane pe măsură ce scade transmiterea variantei Delta. În ultimele 3 luni, numărul mediu de cazuri zilnic a scăzut cu 36% la nivel global, potrivit unei analize Reuters. Cu 250.000 de cazuri noi și 3.600 de decese zilnic, Europa redevine principalul focar al pandemiei. Situația a scăpat de sub control în Europa de vest, iar în vest îngrijorează Germania, Belgia și Olanda. Sudul Europei rămâne în expectativă, întrucât situația pare sub control în Franța, Italia și Spania. În ultimul său raport, Centrul European pentru Prevenirea și Combaterea Bolilor anunță că în 9 țări UE situația este extrem de îngrijorătoare. În alte 12 țări situația este de mare îngrijorare, aici fiind inclusă și România. Presa străină notează că România a ajuns la un record istoric al deceselor în ultimele săptămâni, pierzând zilnic în jur de 500 de cetățeni. Cu un român ucis la fiecare 5 minute de coronavirus, țara este cea mai grav lovită din Europa și printre cele mai afectate din lume. Sperăm însă că vârful valului 4 să fi fost depășit, deoarece în ultima săptămână a scăzut numărul de cazuri noi de infectări, astăzi fiind raportat cel mai mic număr din ultimele 7 săptămâni. Din păcate, scade în continuare și interesul pentru vaccin. Mai puțin de 29.000 de persoane au ales să primească prima doză în ultimul interval de raportare. Este unul dintre cele mai mici numere din ultimele 3 săptămâni, iar pe ansamblu cifrele nu sunt încurajatoare, conform medicului Valeriu Gheorghiță, coordonatorul campaniei naționale de imunizare. Bun regăsit, dragi prieteni ai Serviciului de Noapte, sunt Maria Țoghino și împreună cu invitații ediției vă propun în următoarele 120 de minute să discutăm despre ceea ce Organizația Mondială a Sănătății numește Long COVID sau Post-COVID. Este aceasta o nouă boală cronică despre ale cărei consecințe asupra sănătății noastre pe termen lung știm prea puține lucruri? Medicul Gilda Mologianu, conferențiar universitar, doctor la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din București și dr. Valentin Veron Toma, cercetător științific principal la Institutul de Antropologie Francis Greiner al Academiei Române, sunt invitații acestei ediții. Bună seara și mulțumiri pentru că ați acceptat să participați la acest nocturn dialog pe o temă importantă, dar prea puțin spre deloc, zic eu, dezbătută în spațiu public. Bună seara, doamna dr. Gilda Mologianu! Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Bună seara și dumneavoastră, domnule dr. Valentin Veron Toma, bun revenit la Serviciul de Noapte. În urmă cu un an discutam aici și despre stresul provocat de pandemia de COVID. Sărut mâna, mă bucur să fiu din nou invitată la aceste emisiuni minunate. Ca în fiecare ediție, vă provoc și pe dumneavoastră, ascultătorii Radio România Actualități, să adresați întrebări invitațiilor ediției sunându-ne la numerele de telefon 021-312-1054 sau 021-312-3644. De asemenea, ne puteți trimite mesaje prin SMS la numărul 0748887766 sau pe paginile de Facebook unde transmitem live video Serviciul de Noapte cu Maria Țoghino și România Actualități. Repet numerele de telefon la care ne puteți
puteți suna 021 312 1054 sau 021 312 3644. Înainte de a intra pe fondul discuției noastre, vă propun să ascultăm opiniile oamenilor obișnuiți despre acest subiect, long COVID sau post-COVID, așa cum au fost ele consemnate de Ruxandra Maria Cojocariu. Ați auzit de long COVID sau post-COVID? Orice virus nu ține decât 3 ani. Am prieteni care lucrează în cercetare. 3 ani. În primul se dezvoltă, al doilea ajunge la apogeu și al treilea an dispare. Sigur, din presă știu. Deci este limpede că atunci când ai COVID, faci o terapie pentru simptomele COVID-ului. Dar terapia pe care o faci, practic medicamentele care sunt prescrise, fără să vrei, afectează rinichii, inima, ficatul și uneori și creierul. Și știți pe cineva care s-a îmbolnăvit și a avut probleme după aceea? Mățul stăia. În momentul în care COVID-ul pătrunde în organism și ajunge în sistemul venos, el lasă informația că este acolo și dispare. Problema este să conștientizezi că acest virus, în perspectivă, va face parte din buchetul de virus pe care omenirea o să aibă, că noi trebuie să fim pregătiți pentru terapii în perioada precedentă îmbolnăvirii și, în plus, să fim pregătiți pentru acea asistență, fie medicului de familie, fie unei instituții sanitare specializate care, sigur, are protocoale. Ați auzit de post-COVID sau de long-COVID? Da. Și de la radio și de la posturi am și citit. Și ce știți despre acest fenomen? Că este destul de periculos. După ce ai COVID-ul, începi să ai alte probleme de sănătate și trebuie să continui cu controlele și să mergi la medic. Cunoașteți pe cineva care să fie avut probleme după îmbolnăvire? Da, în ginerele meu are probleme cu auzul. S-a îmbunătățit situația? Da, s-a îmbunătățit în ceea ce privește problemele pe care le-a avut cu plămânii, dar a rămas cu sensibilitate la urechi și care se pare că a dus spre o ușoară pierdere a capacității auditive. Ai auzit de post-COVID sau de long-COVID, sechelele pe termen lung după ce te îmbolnăvești de COVID? Da, am auzit că erau niște simptome diferite și diferă de la persoană la persoană. De unde auzi? De la părinți. Cunoști persoane care să fie avut probleme după ce s-au îmbolnăvit cu COVID? Da. Știe tata pe cineva care și-a pierdut gustul și mirosul. După fiecare a urmat de ceva. Dureri de picioare, transpirație, tuse. Vă îngrijorează acest fenomen? Cam da. Atâta timp cât se rămâne cu ceva, după e clar că acolo e ceva, o problemă. Ați auzit de post-COVID sau de long-COVID? Am auzit și am trecut prin el, da. Și aveți probleme de sănătate după ce ați fost bolnavă? Nu, încă n-am murit, că după cum se vede. Ați auzit de cineva să fie avut probleme pe termen lung, sechele după boală? Am auzit o grămadă, da. Au rămas cu oboseală cruntă, cu tuse îndelungată și unii care au fost chiar în spital n-au beneficiat de niciun fel de tratament. Și în momentul de față, pentru că se vorbește foarte mult despre acest fenomen al sechelelor post-COVID, credeți că acest lucru va afecta populația? Da, în mod sigur. Ați auzit de alte persoane să fie avut probleme după îmbolnăvire? Mai toată lumea din jurul meu a avut, să știți. Și colegii de servici, mai toată lumea și nu. No. Dar forme ușoare, nu grave, să fie nevoie de spitalizare. Acesta a fost materialul realizat în această dimineață de Ruxandra Maria Cojocariu. Iată opiniile oamenilor între a recunoaște faptul că există anumite simptome post-COVID și optimismul cu care una dintre persoanele intervievate spunea că virusul dispare în 3 ani și părea foarte categorică doamna care ne explica cum vom scăpa de COVID în 3 ani. Sigur că sunt multe lucruri de discutat, multe lucruri care ne îngrijorează și un lucru este cu adevărat o certitudine, și anume acela că oamenii știu relativ puține lucruri despre efectele pe termen lung ale COVID-19. Există în mod firesc și confuzii între manifestările bolii și consecințele acesteia, de aceea vă propun să demarăm dialogul prin a lămuri dacă long COVID este ceva diferit de boala pe care o provoacă virusul SARS-CoV-2, acest COVID-19 despre care aflăm în fiecare zi că un alt număr mare de români se îmbolnăvesc. Domnule Valentin Veron Toma? În momentul de față, toată lumea se concentrează pe formele acute ale bolii și este firesc pentru că sunt dramatice și
pun probleme majore sistemelor de sănătate, chiar în țările cu sisteme de sănătate naționale bine puse la punct și bine dotate. În același timp, în spatele acestei povești care ne captivează și care ne domină prin teroare și prin suferință, există alte dezvoltări ale pandemiei ca un fel de umbră a ei, și anume simptomele persistente timp de săptămâni sau luni de zile la pacienți care au avut uneori forme ușoare sau medii de boală. Deci nu vorbim numai de ceea ce se întâmplă la supraviețuitorii episoadelor acute cu forme grave. Vorbim de ceea ce se întâmplă timp de săptămâni, luni și chiar mai bine de un an, cum se descrie în literatură, la pacienți care au avut un episod acut de boală. Și care înainte erau sănătoși. Care înainte erau complet sănătoși. Mulți dintre ei erau sportivi, erau dinamici, erau atletici. Stând de vorbă cu ei, îți dai seama că ei nu se mai regăsesc, nu au reușit să-și refacă nici capacitatea de muncă, nici capacitatea de concentrare și luptă să atingă un nivel de funcționare socială pe care îl aveau anterior. Toate aceste lucruri sunt foarte puțin discutate la noi în țară, în mediul profesional, în lumea medicală și foarte puțin comunicate publicului larg. De aceea cred că emisiunea din seara asta aduce o contribuție importantă tocmai pentru a atrage atenția asupra existenței formelor cronice de COVID și a căilor prin care cei care ne ascultă pot să-și evalueze propria stare, pot să caute ajutor și unde pot să caute ajutor. Mulțumesc, doamna doctor Gilda Mologianu. Din perspectiva dumneavoastră, a medicului practician, cum se văd lucrurile? V-au surprins răspunsurile românilor intervievați de Ruxandra Maria Cojocariu? Chiar unele dintre ele mi s-au părut bune, să zic, adică au realizat cel puțin ultimii parcă intervievați că există un sindrom post-COVID, că există o formă cronică de COVID, să spunem așa, pe care ei au perceput-o, fie datorită rudelor care au fost bolnave, fie datorită experienței personale. De altfel, Organizația Mondială a Sănătății a încercat să și definească sindromul post-COVID ca fiind un ansamblu de semne și de simptome care se dezvoltă în timpul sau după episodul acut de COVID-19, boala produsă de SARS-CoV-2. Și care continuă mai mult, aceste simptome pot să continue mai mult timp, mai mult de 12 săptămâni și chiar se pot prelungi, așa cum spunea și domnul doctor, mă rog, din experiența de până la 2 ani sau un an și 10 luni de când a apărut pandemia. Deci este un fapt real și extrem de disconfortant. Există, sigur, nu toată lumea face sindromul post-COVID sau long-COVID, cum îi spune. Dar un lucru este clar, sindromul post-COVID și long-COVID sunt unul și același lucru. Da. Deci da. Nu există o stare de confuzie și aș mai vrea să mai lămurim un lucru pentru cei care ne ascultă. Vorbim pe de o parte de o formă acută a bolii, cea care durează cele 2 săptămâni în care stăm cu toții izolați atunci când suntem bolnavi, perioada în care putem transmite boala, și după aceea vorbim despre anumite efecte care de fapt transformă această boală în ceva cronic oarecum, pe durată mai lungă. Da, da. Bine, sigur, pot apărea complicații care, într-adevăr, se pot cronicisa altele. De exemplu,
lipsa mirosului și a gustului pot să dispară pentru o perioadă determinată după formele ușoare sau medii de COVID, adică nu rămân a la lung. Însă sunt unele simptome care pot să rămână și, într-adevăr, să îmbrace forma unei boli cronice. De exemplu, afectarea respiratorie în formele medii sau grave de COVID este o realitate care, din păcate, tristă, care se complică cu sindrome restrictive respiratorii și, pe de o parte, datorate pneumoniei teribile care are loc în perioada acută, dar și cum să spun, slăbiciunii musculare care, datorate imobilizării prelungite, slăbiciunii mușchilor respiratori, care și ei, asta contribuie la producerea acestei disfuncții ventilatorii restrictive, insuficienței respiratorii, care se instalează, din păcate, pentru o perioadă mai lungă de timp. Așa că și mai pot apărea complicații cardiovasculare, iarăși, care se pot croniciza. Apar aceste complicațiile tromboembolice despre care se știe, sau miocardita. Astea pot fi trecătoare, dar lasă sechele de cele mai multe ori. Iarăși există complicațiile care neurologice care pot să se instaleze sau sunt cele care, într-adevăr, pot fi recuperate, cele ale aparatului locomotor, complicațiile musculoscheletice care sunt datorate imobilizării prelungite de săptămâni întregi în secțiile de terapie intensivă uneori sau în spital și care produc hipotrofie, atrofii musculare, redor articulare. Vom reveni, doamna doctor, la acestea pe parcursul emisiunii. Avem deja mai multe mesaje de la ascultători. Iată, îi salutăm pe cei care ne urmăresc fie pe Facebook, fie ascultând postul de radio pe frecvențele cunoscute, fie ne urmăresc pe site www.romaniaactualități.ro. Florian Ilișei ne scrie: în Franța a fost o nuntă, iar după 3 zile 40 de persoane s-au îmbolnăvit de COVID. Alexandra Tara ne salută ca de fiecare dată, vă salută și pe dumneavoastră, stimați invitați, și dorește multă sănătate, putere și mai ales sănătate medicilor și personalului medical, eroi mereu pe baricade. Daniel Voicu ne scrie pe SMS: aceste boli cronice cum se descoperă și mai ales se tratează? La cât timp după ce ai avut boala trebuie să faci un control medical? Iată, e în completare și Florin Isac ne scrie pe SMS că a trecut prin boală, a avut o formă ușoară, tratată la domiciliu la recomandarea medicului. Ce analize se recomandă după ce au trecut cele 14 zile de boală? Deci, domnule Valentin Veron Toma, cum se descoperă aceste boli cronice și cam la cât timp după ce ai avut boală ar trebui să facem un control medical suplimentar pentru a vedea dacă nu am rămas cu ceva sechele? Aș vrea să amintesc faptul că două perioade sunt foarte sensibile. Perioada imediat următoare episodului acut, în primele 3 până la 12 săptămâni, în forma post-acută a bolii, și după 12 săptămâni, când apare forma cronică a bolii. Deci ar trebui să privim boala aceasta ca pe o boală cu o fază acută primele 2-3 săptămâni, după care vine faza post-acută, faza cronică, forma cronică a bolii, și uneori faza sechelară cu sechele de lungă durată sau chiar permanente. Deci este o boală complexă. Simptomatologia diferă de la o etapă la alta. Simptomatologia poate să fie aceeași ca în faza acută, în perioada post-acută de 3-12 săptămâni, sau pot să apară simptome noi. În literatură se descriu chiar 200 de categorii de simptome care pot apărea și pot dispărea la pacienți
cu forme post-acute și cronice. Un pacient poate să prezinte 2-3 simptome dominante. Dacă ele persistă timp de câteva săptămâni, după ce s-a negativat, da, testul de încărcare virală, nu mai există încărcare virală, nu mai există practic diagnosticul pozitiv pentru faza acută, pacientul se simte rău și se constată că starea lui generală, în loc să se îmbunătățească, este deteriorată, oboseala persistă sau alte simptome, tulbură de concentrare, tulbură de atenție, depresie, anxietate, tulbură de somn, atunci este absolut necesar să meargă la medic și să solicite consultații. Problema acum însă cu sistemul de sănătate este că accesul la medicul generalist, la medicul de familie, este foarte dificil. Accesul în spital la medicii specialiști este foarte dificil și atunci rămân puține opțiuni pentru pacienți. Dar am observat că o parte din sarcină a fost preluată de către clinici private care oferă pachete de servicii pentru pacienți. Și atunci pacienții se pot adresa acestor clinici care oferă servicii de evaluare, pachete de evaluare pentru a determina prin analize de laborator, prin analize imagistice. Aici ar trebui discutat totuși la nivel de autorități pentru a include acest pachet în zona pachetelor decontate, pentru că știm că nu toată lumea are suficiente resurse pentru a apela la o clinică privată. Tocmai de aceea este foarte problematic. Și tocmai de aceea este importantă dezbaterea. Exact. Spitalele publice care au personal medical calificat și care au aparatura și care pot oferi servicii de bună calitate pacienților, în momentul în care sunt declarate spital COVID sau suport COVID, nu mai sunt accesibile pacienților care nu mai au o formă acută de boală. Iar cele care nu sunt, să zicem, incluse în această rețea suport COVID, nu oferă serviciile necesare. Deci poate că spitalele care nu sunt pentru COVID și care sunt, să zicem, libere de COVID, ar putea să ofere asistență medicală, într-adevăr, prin asigurări suportate de Casa Națională de Asigurări. Dar sunt foarte multe lucruri de făcut. În primul rând, ceea ce facem noi în această emisiune este să discutăm despre existența, despre realitatea acestor forme cronice care nu sunt recunoscute ca atare. După aceea vom discuta despre necesitatea de politici publice, de decizii la nivel de Minister de Sănătate, la nivel de management de spitale și așa mai departe. Deci există câteva etape pe care va trebui să le parcurgem în România, pe care alte țări le-au parcurs, de la a conștientiza că formele cronice există, suferință există și există remedii pentru aceste forme de suferință. Mulțumesc mult, doamna doctor Gilda Mologianu. Aș vrea să vă întreb, până la urmă, pandemia de COVID-19 este o provocare pentru toate specializările medicale, inclusiv pentru medicina de recuperare. Și vreau să vă întreb, au venit la dumneavoastră pacienți în zona aceasta de recuperare post-COVID, ați avut? Da, am avut și într-adevăr am avut și succes. Adică este recuperarea și clinicile de recuperare, fie de stat, fie private, este Institutul Național de Recuperare, care într-adevăr are o secție transformată în suport COVID acum, însă secția de la Filantropia de Pildă este disponibilă pentru toată lumea, deci cu decontări prin Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Mai este ambulatoriul Institutului de la Sfântul Gheorghe, care și acela este disponibil tuturor categoriilor de pacienți și se ocupă și de pacienți post-COVID. Nu există niște centre special destinate pacienților post-COVID, dar ne putem ocupa, fiindcă și colaboratorii noștri, fizioterapeuții, sunt antrenați în
în recuperarea și respiratorie a pacienților de pildă post-COVID și am avut, într-adevăr, și s-au recuperat cu succes. Am avut pacienți care au avut diverse dureri la nivelul aparatului locomotor, disfuncții respiratorii și disfuncții locomotorii datorate, cum am zis mai devreme, imobilizării prelungite în serviciile de terapie intensivă. Mulțumesc. În timp ce sistemul medical românesc încearcă să salveze cât mai multe vieți în lupta cu virusul SARS-CoV-2, specialiștii Organizației Mondiale a Sănătății atrag atenția asupra faptului că nu avem o soluție nici pentru efectele pe termen lung ale îmbolnăvirii cu COVID-19. Despre long COVID discutăm în această noapte cu medicul Gilda Mologianu, conferențiar universitar doctor la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila și doctor Valentin Veron Toma, antropolog cercetător științific. Vă invit și pe dumneavoastră, ascultătorii Radio România Actualități, să adresați întrebări sau să interveniți în direct sunându-ne la numerele de telefon 021 312 1054 sau 021 312 3644. De asemenea, ne puteți trimite mesaje prin intermediul SMS la 0748 88 7766 sau pe paginile de Facebook unde transmitem live România Actualități și Serviciul de Noapte cu Maria Țoghină. Serviciul de Noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Să stai lângă mine, să nu simți nimic. Te uiți inocent, eu mă uit supărată. Cum pot să te întreb ce ne-a îndepărtat? Partajul la doi, ce prostie, dar ce să-mpart? Toate care ne adunau, acum ne despart. Aș lăsa timpul să termine filmul, dar suntem făcuți din păcate să tot căutăm altceva. Tu lasă-mi iubirea să caute drumul și poate într-o viață planetele noastre s-or alinia. Care ne adunau, acum ne despart. Aș lăsa timpul să termine filmul, dar suntem făcuți din păcate să tot căutăm altceva. Tu lasă-mi iubirea să caute drumul și poate într-o viață planetele noastre s-or alinia. Oh,
Despre efectele pe termen lung ale COVID-19, dar și despre cum ne putem recupera sănătatea după ce am trecut prin boală, discutăm cu medicul Gilda Mologheanu, conferențiar universitar, doctor la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila și doctor Valentin Verăm Toma, antropolog, cercetător științific. Întoarcem la dialogul cu cei doi invitați și aș vrea să revin la ceea ce discutam mai devreme cu domnul doctor Toma. Spuneați că sunt necesare politici publice, din păcate nu avem încă o dezbatere în legătură cu acest lucru, cel puțin acum în România, și nu este o dezbatere publică, nu este probabil nicio dezbatere în actualitate, câtă vreme ne luptăm cu efectele acestea ale valului 4. Totuși, cât de necesară ar fi această dezbatere și de unde am putea începe? Vă întreb pe dumneavoastră, domnule dr. Valentin Verăm Toma, după care sunt curioasă să aflu și răspunsul doamnei dr. Gilda Mologheanu. Mai mulți autori care au publicat pe tema formei cronice sau formelor cronice de COVID au atras atenția asupra faptului că la întrebările pe care le avem trebuie să obținem răspuns prin cercetare științifică. Avem nevoie și noi în România de cercetare științifică. Pentru a putea pune la punct politici publice de sănătate, avem nevoie în primul rând de dovezi științifice cu privire la modul în care se manifestă în populația României aceste forme de boală cronică. Alte state fac deja, derulează deja astfel de cercetări științifice, din câte știți dumneavoastră? Alte state sunt foarte avansate în ceea ce privește cercetarea științifică, au alocat fonduri substanțiale din bugetul de stat, din bani publici vorbesc, nu numai din surse private. Aș cita numai alocarea bugetară făcută de Statele Unite de 3,6 miliarde de dolari pentru studierea COVID-ului, dintre care 1,5 miliarde sunt numai pentru post-COVID, cercetare științifică și punerea la punct a unor clinici de recuperare pentru pacienții cu forme de long-COVID. Marea Britanie a alocat 18,5 milioane de lire sterline pentru finanțarea a 4 mari programe de cercetare destinate înțelegerii mecanismelor și a punerii la punct a unor servicii bazate pe dovezi în post-COVID, în long-COVID. Canada, Franța au alocat la rândul lor importante sume de bani și sunt proiecte în derulare. Pe baza lor, pe de o parte, se înțelege mai bine cum se manifestă boala și care sunt mecanismele care conduc la tablourile clinice descrise în literatură. Pe de altă parte, se creează servicii de recuperare care includ nu doar recuperarea funcțiilor respiratorii și cardiace și musculoscheletice, ci o recuperare a întregului pacient care implică și aportul neurologilor, al psihiatrilor, al nefrologilor, al specialiștilor în patologie gastrointestinală. Deci afectarea în post-COVID este multisistem, sunt multe organe afectate și simptomatologia implică specializări multiple. Aceste modele de cercetare științifică nu pot fi luate însă ca atare și transplantate la noi. Avem nevoie să știm ce se întâmplă cu populația României pe grupe de vârstă, pe diferența dintre sexe, pe diferența dintre rural și urban și așa mai departe. Mulțumesc. Și după aceea, prin acumularea de date la nivelul populațiilor, la nivelul grupelor populaționale, a cohortelor de populație din România, cred că ne revine și nouă misiunea celor din cercetare, dar și practicienilor, să creăm o dezbatere publică mai largă cu datele acumulate în România. Mulțumesc, sunt curioasă să aflu și punctul de vedere al doamnei dr. Gilda Mologheanu, pentru că este practicianul, este medicul care se ocupă de pacienții afectați de COVID. Da, sunt foarte de acord cu ceea ce a spus domnul doctor. Într-adevăr, abordarea boala asta trebuie să fie multidisciplinară.
dar ne organizăm până una alta așa cum putem. Pornind de la realitatea din România. Da. Da, avem Societatea Română de Reabilitare Medicală, care a creat și Comisia de Specialitate din cadrul Ministerului Sănătății, care au elaborat deja un protocol de recuperare a pacienților post-COVID. Sigur, se referă mai mult la ceea ce spunea domnul doctor, recuperarea respiratorie și musculoscheletală, necuprinzând, am dorit să avem în echipă, bineînțeles, și psihiatri, psihologi și neurologi, putem colabora cu ei, chiar dacă nu fac parte, să zic, din echipa din locul respectiv, dar putem avea o colaborare interdisciplinară oricum, pentru că sunt totdeauna așa facem, nu ne rezumăm doar la cunoștințele noastre, să zic, și la posibilitățile noastre de a evalua și de a recupera astfel de pacienți. Deci, ne descurcăm cum putem până avem rezultatele cercetărilor de care spune domnul doctor și chiar sunt extrem de necesare, sunt foarte de acord că trebuie să existe și că trebuie alocate fonduri importante pentru rezolvarea problemei acesteia. Mulțumesc, avem și un telefon în direct, salutăm pe ascultătorul nostru, domnul Ruslan. Bună dimineața, bun venit la Radio România Actualități. Bună dimineața dumneavoastră, bună dimineața invitațiilor noastre, bună dimineața ascultătorilor și celor care romesc în direct, nu știu cum se denumesc, poate videoascultători. În primul rând, să știți că am o mică sesizare din partea la nepoțica mea, o să revin și la întrebări imediat, că de ce sâmbătă și duminica nu se dau poveștile, pentru că ea și tot la ora să culcă și sâmbătă și duminica și nu mai spune nimeni povești la ora aceea. E în ordine, voi transmite colegilor, aveți dreptate, avem nevoie și sâmbăta și duminica de povești. Se poate lua o muzică, mai scurtat o muzică pentru 5 minute să dăm copilor povești. Am înțeles și transmiteți-i nepoțele că vom rezolva, dacă nu până rezolvăm acest aspect, să știți că pe site-ul nostru, fie pe e-teatru.ro, fie pe Teatru Radiofonic, fie pe Radio România Actualități, găsește întotdeauna o poveste interesantă. Da, acum să revin la subiectul zilei. Și am și soția și soacra bolnavă de COVID. Soția normal ar trebui să întoarcă acasă mai repede, cu mama soacră nu știu, să vedem când. Ideea este, am și eu câteva întrebări, la ce să mă aștept eu, cum le pot ajuta să se recupereze mai repede, ce să le gătesc, ce să fac eu. Mulțumesc mult de tot pentru această întrebare. Iată o întrebare absolut concretă, și practică și pe care și-o pune. Să știți că vorbesc foarte serios. Sunt convinsă că vorbiți foarte serios și este o întrebare absolut practică și firească și probabil că se regăsesc mulți ascultători în aceste întrebări. Ne confruntăm cu o situație, avem soția, mama sau o rudă foarte apropiată în spital, vor reveni acasă. Cum ne descurcăm? Ce putem face ca să fie bine? Iată, chiar și un lucru foarte important. Ce anume gătim pentru cineva care vine din spital după o boală atât de gravă. Doamna doctor Mologheanu? Depinde ce fel de formă a prezentat. Contează foarte mult dacă a fost o formă medie sau mai gravă și ce simptome au rămas după boală. Ei, pacienții, din câte știu, sunt, nu lucrez în linia întâi, dar știu că sunt învățați încă din timpul spitalizării anumite, sunt învățați cum să respire, fac anumite tehnici de kinetoterapie respiratorie pentru cei care au afectări pulmonare. Deci încă din timpul spitalizării cam știu ce au de făcut din anumite puncte de vedere. Depinde. Pot rămâne cu diverse simptome după externarea din spital, cum ar fi oboseala, care e foarte supărătoare. Eu știu
și altfel de simptome care pot să-i deranjeze. Deci depinde foarte mult cum va reveni acasă și ce simptome vor rămâne după boală. Sigur că dacă este nevoie, se pot adresa în primul rând medicului de familie, care trebuie să îndrume către specialiștii corespunzători simptomelor care rămân. Deci către neurolog, către recuperaționist, de ce nu? Pentru că pot să-i ajute, sau către pneumolog, dacă are simptome respiratorii reziduale. Deci, cam asta ar fi. În legătură cu dieta, părerea mea este că trebuie să fie o dietă echilibrată. Într-adevăr, pacienții, cel puțin cei din terapie intensivă, suferă de nutriții severe, pentru că nu pot să se alimenteze singuri, intubații nu se pot alimenta, ei sunt inconștienți, pentru că de obicei acestor pacienți de pe ventilatoare li se induce o comă. Deci sunt săptămâni întregi în care suferă din cauza imposibilității alimentării complete și atunci sigur că acasă trebuie alcătuite diete care trebuie să cuprindă absolut toți nutrienții, adică niște diete complete, nu vegane sau ro-vegane, pentru că nu e momentul pentru așa ceva. Deci trebuie să aibă și proteine, și glucide, și vitamine, și lipide, de toate, ca să poată să se refacă mult mai repede. Mulțumesc pentru răspunsul oferit ascultătorului nostru. Mai avem mesaje de la ascultătorii, mai avem și un telefon în direct, în facsem colegii. Salutăm pe domnul Ioan Ionuț din Cluj-Napoca. Bună dimineața! Așa, românile, toată stima, domnul doctor, întrebarea e, ce se întâmplă? Am avut COVID în ianuarie, prin 20, așa ceva, și a doua oară, prin 6 aprilie, mi-aduc aminte precis, a doua oară a durat foarte puțin, câteva, deci prima dată a durat vreo săptămână, a doua oară cam câteva zile. Când mi-a făcut testul, deja eu nu mai aveam nimic, dar m-am găsit pozitiv. Ce se întâmplă? După asta, la vreo două luni au început problemele, oboseală, picioare grele și mereu, mereu apar alte simptome. Ca de exemplu, la sfârșitul septembrie, mă trezesc dimineață, nu mă mai puteam ridica din pat, începuse un vertig, se învârtea casa cu mine. M-am pus înapoi în pat, cu timpul m-am revenit. De atunci, când mă ridic din pat, se începe vertigul. Deci, tot timpul. Mai e problema cu picioarele. Tot mai dificil umblu. Parcă nu știu cum să spun, nu pot coordona picioarele și asta cu de la o ușoară durere în zona lombară. Mai mult stricțiune, nu știu cum să spun. Mulțumim mult de tot. Iată, ascultătorul nostru din Cluj-Napoca descrie foarte bine anumite simptome pe care le-am putea oarecum încadra în simptomatologia long COVID, sindromul post-COVID. Doamna doctor Mologianu, domnule doctor Valentin Toma. Da, eu zic că este un candidat ideal pentru recuperare. Deci, da, și în Cluj există centre de recuperare unde cărora li se poate adresa. Bineînțeles, pentru partea de vertij ar putea consulta un orelist sau un neurolog sau ambii specialiști, pentru că vertijul poate fi cauzat de tulburări ale urechii interne
sau de vreo tulburare neurologică posibil legată de COVID, dar nu neapărat. Mulțumesc, domnule doctor Valentin Verun Toma. Eu vă mărturisesc că am trecut eu însumi prin forma cronică de boală și slăbiciunea și dificultatea de a merge și amețeala și uneori chiar vertijul au făcut parte din tablou clinic pe care l-am trăit din plin luni de zile. Și asta m-a determinat să solicit ajutorul medicilor. Am făcut investigații, am făcut multe investigații, de la banalele analize de sânge și urină, am trecut la investigații de tip imagistic, am făcut RMN cerebral, am făcut chiar și electroencefalogramă, pentru că nu înțelegeam dacă am anumite leziuni ca urmare a COVID-ului de care fusesem bolnav în decembrie 2020, dacă mi-a lăsat sau nu leziuni care pot explica amețeala, dificultățile de mers, tulburările de concentrare, oboseala psihică și așa mai departe. Și aș vrea să atrag atenția aici asupra faptului că există două mari categorii de long COVID. Sunt unele cu leziuni multiple de organ, evidențiabile prin investigații clinice, paraclinice, imagistice pe care le-am amintit, și formele care nu au leziuni, da, decelabile prin metode de investigații obișnuite, dar care seamănă foarte mult cu un sindrom de oboseală cronică, da? O slăbiciune generală, dificultăți de mers, dificultatea de a executa anumite activități fizice obișnuite. Și nu se găsesc leziuni, deci nu poate justifica nimic în ochii unui clinician simptomatologia pacientului. Cu toate acestea, suferința e cât se poate de reală și uneori ea se remite în timp, alteori persistă și mai bine de jumătate de an, 7-8 luni de zile. Deci în momentul în care medicul îți face investigații și nu găsește nimic care să justifice starea ta generală proastă sau anumite simptome specifice, practic nu are mijloacele cu care să te ajute decât încercând să te invite să mergi la o clinică de recuperare unde să poți să faci fiziokinetoterapie, și aici intrăm în zona de specialitate a doamnei profesor Mologheanu, sau pur și simplu să ai răbdare, pentru că poți avea șansa ca aceste simptome să se remită. Depinde la mine, amețeala și vertijul au dispărut cam după 7-8 luni de zile. Mulțumesc. Da, doctor, de ce este nevoie? Am discutat până acum, dar ne apropiem de finalul primei ore și oarecum aș vrea să concluzionăm și să le spunem ascultătorilor care ne urmăresc la această oră, de ce este nevoie de recuperare post-COVID? Mai spunem o dată ca oamenii să rețină, pentru că este foarte important. Iată, și domnul doctor Valentin Veron Toma a făcut o mărturisire și ne-a spus efectiv ceea ce a trăit. Deci nu vorbește din povestiri, nu vorbește din cercetări, nu vorbește din ceea ce s-a întâmplat altcuiva, ci efectiv din propria experiență de luptă cu acest virus, cu această boală. Tocmai pentru că există aceste forme, sindrome post-COVID sau long-COVID care pot rămâne, pot exista simptome care rămân și după formele ușoare chiar mai mult timp, cum v-am spus, anosmia și ageuzia, adică lipsa gustului și mirosului, pot rămâne mai mult timp chiar după formele ușoare, pot persista, dar sigur că se remit după un timp oarecare. Simptomele acestea pot fi dizabilitante, pot să producă disconfort pacientului, pot rămâne asteniile acestea de care spunea și domnul doctor, astenia fizică marcată, sindromul ăsta de oboseală cronică care poate persista mult timp,
chiar după formele medii, presupun că domnul doctor n-a avut o formă foarte grea, și cefaleea, adică durerea de cap, dureri la nivelul aparatului locomotor și multe alte simptome, nu neapărat cele respiratorii care sunt foarte deranjante și care apar după afectările pulmonare. De asta este nevoie de recuperarea post-COVID și ea trebuie precedată de o evaluare corectă, eventual multidisciplinară, în colaborare cu colegii noștri de alte specialități, așa cum spunea ascultătorul de adineauri, că are diverse simptome pentru care ar putea apela la diversi specialiști. Dincolo deci, de apelul la specialiști, există câteva analize care sunt recomandate după ce ai fost bolnav de COVID-19? Da, pot fi recomandate, sigur, la un anumit interval de timp și analize de sânge, astea, sigur, evaluările se fac periodic, la recomandarea medicului de familie sau a infecționistului care a externat pacientul. Deci, evaluări pulmonare, dacă pacientul a avut afectare pulmonară, evaluări cu imagistică, eu știu, din punct de vedere neurologic, RMN, CT. Doamna doctor, sunt curioasă, este un must să facem aceste evaluări sau doar dacă ne îngrijorează ceva? Adică dacă am trecut prin boală și nu avem niciun fel de simptome, trebuie să facem astfel de evaluări sau mergem înainte, ne ducem viața ca și cum n-ar fi fost? N-aș zice că e neapărat necesar dacă nu mai avem nimic. Am înțeles. Deci nu trebuie să ne obsedeze. Mai există și problema asta a atacurilor de panică și a psihizării pacienților care au avut COVID. Chiar am cunoscut persoane care îmi povesteau că nu mai pot dormi noaptea, au avut interesare pulmonară, se trezeau nu neapărat pentru că nu puteau respira, din panică și trebuiau să plece să părăsească apartamentul, fiindcă nu puteau să stea în casă. Deci atacurile de panică și componenta psihică este foarte importantă și aici, într-adevăr, dacă se întâmplă, trebuie să apelăm la psiholog sau la psihiatru. Vom discuta despre acest lucru în partea a doua a emisiunii, despre efectele pe termen lung ale COVID-19, dar și despre cum ne putem recupera sănătatea după ce am trecut prin boală. Discutăm în această noapte cu medicul Gilda Mologianu și doctorul Valentin Veron Toma, antropolog, cercetător științific. Revenim în direct imediat după știrile orei 1. Rămâneți pe recepție, ascultați Radio România Actualități. Am venit pe lume într-un straniu timp. Marea era neagră, zorii aveau ghimpi. Mi-au croit părinții un trai mic burghez, doar că eu de-atunci altceva visez. Caut rostul vieții, cheile ei mari, dar deschid o ușă și-alte zeci apar. Dintre toate în lume, numai inima îmi găsește drumul luminat de har. Am numai o viață și-un simplu destin. Ea este minunea și un dar divin. Mai o viață și la piept o țin,
ca într-o rugăciune, pentru ea mă închid. Renunțarea ca să pot trăi și după trădare vine o altă zi, draga mea pierdută în amur, de ce să fii doar iubită, altceva nu-ți cer. Am numai o viață, simplu destin, ea este minuna și un dar divin. Am numai o viață și la piept o țin, ca într-o rugăciune pentru ea mă înfin. Aici București, Radio România Actualități. Ora exactă. Este ora 1. Bună seara, sunt Mirela Ursache, ascultați știrile orei. În România au fost raportate ieri puțin peste 4.000 de noi cazuri de SARS-CoV-2 și 241 de decese, cifre în scădere față de zilele anterioare. Dar numărul pacienților COVID aflați în stare gravă la ATI rămâne ridicat, 1870. În schimb, scade interesul românilor în privința vaccinării. Ieri, doar 28.612 persoane au făcut prima doză, mai puțin de o treime față de numărul înregistrat în urmă cu două săptămâni. Coordonatorul campaniei de vaccinare, Valeriu Gheorghiță, a făcut la Radio România Actualități un nou apel către populație să se imunizeze și să respecte măsurile de protecție sanitară. Este în puterea noastră să schimbăm aceste lucruri. Și avem câteva lucruri pe care putem să le facem. Să fim mai atenți la aceste măsuri și aceste reguli igienico-sanitare pe care le-am învățat, să ne vaccinăm, pentru că în felul acesta reducem pe de-o parte riscul să ne infectăm și reducem substanțial riscul să ajungem la spital din cauza COVID-19 în terapie intensivă și de cel puțin 20 de ori se reduce riscul să murim din cauza COVID-19. Valeriu Gheorghiță. O fetiță de 10 ani din satul Agighiol, județul Tulcea, este însărcinată în luna a cincea. Mama sa spune că fiica s-a jucat cu un băiat. Cazul a fost semnalat de școala minorei și de primăria comunei Valea Nucarilor, care îi monitorizează situația. Fetița provine dintr-o familie cu 7 copii, considerată cu risc social. Tulcea este unul dintre județele cu un număr crescut de mame minore, 41, doar în ultimii 5 ani, ne transmis corespondenta noastră, Luiza Rosetti. Postul președinte american Barack Obama a declarat ieri la conferința climatică a ONU de la Glasgow că presiunea legăturilor asupra guvernelor este importantă pentru a forța politici de protejare a planetei. El crede că veștile privind schimbările climatice sunt cu adevărat îngrijorătoare. We are nowhere near where we need to be yet. Nu suntem nici pe departe unde ar trebui să fim. În ciuda progresului conferinței de la Paris, multe state nu și-au ținut promisiunile pe care le-au făcut acum 6 ani. Pentru că nu ne mișcăm suficient de repede, se văd deja consecințele. Un studiu de luna trecută arată că 85% din populația planetei face față unor evenimente meteo severe cauzate de încălzirea globală. Furtuni mai puternice, valuri de căldură mai puternice, inundații puternice sau secetă. Unul dintre obiectivele majore ale reuniunii care se încheie vineri este eliminarea treptată a combustibililor fosili, răspunzători în mare parte de încălzirea planetei, ne-a informat corespondenta noastră, Aura Neag. Însă, la summitul de la Glasgow, mai mult de 500 de reprezentanți ai companiilor de petrol, gaze, cărbune sau carburanți ar face lobby activ pentru activitățile acestora, potrivit BBC. În sudul Nigerului, cel puțin 26 de copii de 5 și 6 ani au murit ieri în urma unui incendiu izbucnit în școala lor. Potrivit guvernatorului local, sunt 13 copii cu arsuri, dintre care 4 sunt în stare gravă. Duminică, prăbușirea unei mine de aur din aceeași regiune s-a soldat cu 18 morți, notează France Press.
Datele meteo, vremea se va răci accentuat astăzi, mai ales în regiunile sudice. Vor fi temperaturi minime cuprinse între 1 grad și 11 și maxim între 6 și 13 grade, cu 9 grade în capitală. În jumătatea sudică va ploa pe arii relativ extinse, iar în restul țării numai izolat. Pe crestele montane va ninge. Acum la București sunt 11 grade. Sport acum cu Răzvan Apostolescu. Bun găsit tuturor, jucătoarea română de tenis Jacqueline Cristian s-a calificat în optimile de finală ale turneului WTA 250 de la Linz, Austria, dotat cu premii totale de 189.708 euro, după ce a învins-o pe Camila Rahimova din Rusia cu 2-6-6-2-7-5. Jacqueline Cristian, intrată în premieră în top 100, a încheiat cu 4 ași și 3 duble greșeli. Universitatea Craiova, deținătoarea trofeului, va întâlni formația de Liga 3 Axu Filiaș în sferturile de finală ale Cupei României la fotbal. Revelație ediției 2021-2022 a competiției va fi gazda a confruntării după ce a eliminat anterior două echipe de eșalon superior, UTA respectiv Hermannstadt. În celelalte dueluri din sferturi, FC Alteșu va înfrunta pe Poli Timișoara, FC Voluntari va juca împotriva formației FC Buzău, iar cel mai echilibrat meci le va opune pe Chindia Târgoviște și Șepsi Sfântul Gheorghe. Patru cluburi din prima ligă engleză de fotbal, Manchester United, Tottenham, Manchester City, Chelsea Londra și unul din Championship, Cardiff City, au primit licența de a organiza sectoare cu locuri în picioare pentru fani începând cu 1 ianuarie 2022. Știrile orei 1 se încheie aici la Radio România Actualități. Continuă emisiunea Serviciul de Noapte, realizată de Maria Țoghină. Serviciul de Noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Continuăm dialogul acestei nopți cu invitații ediției, medicul Gilda Mologianu, conferențiar universitar, doctor în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Carol Davila și doctor Valentin Veron Toma, antropolog, cercetător științific. Discutăm despre long COVID, despre sindromul post-COVID, ceea ce se întâmplă cu noi după ce ne vindecăm. Doctor Gilda Mologianu, aș vrea să vă întreb, pentru că am vorbit în prima oră a emisiunii despre de ce este necesară recuperarea, care sunt efectele acestui sindrom post-COVID, cum se manifestă acest sindrom în ceea ce privește sănătatea omului. Cred că ar trebui să le explicăm ascultătorilor noștri ce fel de pacienți sunt mai predispuși să sufere de sindrom post-COVID și mai ales, poate dacă aveți informațiile necesare, poate ne puteți preciza cam care ar fi procentul celor care vor rămâne cu sechele din acești pacienți predispuși să sufere un sindrom post-COVID. Avem deja ceva statistici în acest sens? La noi nu știu dacă există statistici, nu sunt în temă. Poate știe domnul doctor mai multe despre asta, dar în legătură cu cei mai predispuși, cu siguranță sunt cei care au avut forme medii sau grave de COVID și există niște factori predispozanți. Dintre aceștia menționez obezitatea, comorbiditățile, bolile respiratorii în special, dacă au existat și înainte de producerea bolii, sunt mai predispuse, în mod paradoxal, datele din literatură așa spun, că sunt mai predispuse femeile decât bărbații, dar, mă rog, diferențele sunt nesemnificative. Cam acestea ar fi, sau mai există posibilitatea ca cei care în prima săptămână au prezentat 5 simptome de COVID, de pildă anosmia, cefalea, adică lipsa gustului și mirosului, durerea de cap, asemia fizică, dispnea, adică greutatea în respirație, febra, aceștia să facă mai des să rămână cu sindrom post-COVID. Mulțumesc, domnule doctor Valentin Veron Toma, doriți să completați ceva la această întrebare? Da, aș vrea să atrag atenția asupra faptului că există mecanisme cauzale diferite pentru tablourile clinice din formele cronice.
Unele dintre ele sunt determinate de agentul patogen, de virus și de efectele pe care le determină la nivelul organismului în cel puțin 10 organe și sisteme de organe care au fost descrise în literatură, dar și cauze iatrogene, cauze medicale, de pildă la, cum spunea doamna profesor, la pacienții cu forme grave. De multe ori se constată că la cei care au fost tratați agresiv, la care s-a folosit intubația, care au fost ventilați, cei care au supraviețuit pot avea complicații ca urmare a terapiei care le-a salvat viața în primă instanță, dar care le complică viața ulterior. Și ceea ce este uimitor la boala cronică este că apare la mulți pacienți care au avut o simptomatologie ușoară și medie. Unii dintre ei n-au fost internați, dar pot prezenta simptome și de long COVID la un interval de săptămâni sau luni de zile. Chiar deci era următoarea mea întrebare, dacă ai o formă ușoară. Da, chiar era următoarea mea întrebare, dacă doar cei care fac o formă grea de COVID vor suferi de acest sindrom post-COVID. Pot, dar mai degrabă cei care au fost salvați prin măsuri intense de terapie. Și asta este ciudățenia, că și cei care au stat acasă și au avut forme ușoare pot să nu iasă din această stare de boală și pot să constate că le apar simptome la săptămâni de zile noi și diferite față de forma acută, care putea să fie la ei ca o simplă viroză. Deci nu înseamnă că dacă ai avut o formă ușoară nu poți face boala. Acum, sigur că există un procent dintre aceștia care supraviețuiesc episodul acut, sunt între un sfert și o treime, da, descriși în literatură, că pot dezvolta forme cronice de boală. Deci undeva între 25 și 33%, 35% din cei care au trecut prin forma acută de boală pot dezvolta forme cronice. Doamna doctor Gilda Mologianu, ce simptome sunt mai frecvente la pacienții care suferă de sindrom post-COVID? S-au spus deja, dar le mai amintim încă o dată. Durerea de cap, astenia fizică, sindromul acesta de oboseală cronică, simptomele respiratorii foarte frecvente la cei care au avut interesare pulmonară, simptomele musculoscheletale, adică slăbiciunea musculară, scăderea forței musculare, limitarea amplitudinii de mișcare în articulații din cauza imobilizării prelungite. Deci, simptome neurologice pot apărea și pot rămâne după boală sau pot chiar să apară și mai târziu post-COVID, adică este vorba de polineuropatii, de poliradiculonefrite sau pot apărea chiar, mă rog, meningoencefalitele care pot lăsa cu siguranță sechele, pot rămâne simptome cardiovasculare care se pot croniciza, adică sunt complicațiile acelea tromboemboice de care am mai amintit, dar în afară de asta mai este și miocardita care poate apărea în urma COVID-ului și care poate lăsa tulburări de ritm și de conducere și boală cardiacă ischemică. Simptome digestive pot să mai rămână și simptome generale, adică o subfebrilitate care poate persista mult timp după COVID. Iarăși tulburări metabolice, adică aici poate apărea o agravare a controlului glicemiei
în cadrul diabetului zaharat la pacientul care prezenta înainte acest tip de patologie. Pot rămâne afecțiuni dermatologice, căderea părului, de pildă, sau sindrome psihiatrice sau simptome psihiatrice de care deja am pomenit, afectarea somnului, atacurile de panică, depresia, foarte des întâlnite în sindromele post-COVID și, cum spunea și domnul doctor, ele pot rămâne chiar după formele ușoare de boală. Da, doctor Mologheanu, iată, domnul Preda Ion, ascultătorul nostru, are 73 de ani și are mai multe probleme de sănătate, între care o operație de hernie de disc și o problemă cu rinichii. Vă întreabă dacă recomandați vaccinarea și ar vrea un răspuns. Cu siguranță, cu siguranță recomand vaccinarea, odată datorită vârstei. Bine, recomand tuturor vaccinarea, fără excepție, dar dânsul are mai mulți factori de risc pentru o formă mai puțin ușoară de boală. În primul rând, vârsta, afectarea renală, deci vaccinarea este foarte importantă. Un alt ascultător, Costică Chirea, vă întreabă dacă recomandați vaccinul a treia doză și ar dori să-i spuneți și câteva avantaje. Vă mulțumește frumos pentru răspuns. Da, sigur. Boosterul este recomandat la 6 luni după vaccinare, după a doua doză. L-am făcut, atât eu cât și întreaga mea familie, care suntem complet vaccinați și cu booster. Pentru că noi ne-am vaccinat printre primii și ne-a venit rândul, n-am făcut boala până acum, din fericire, deci da, pentru că după 6 luni de zile, titrul de anticorp protector scade și de aceea trebuie să stimulăm un pic imunitatea cu acest booster. Nu are absolut niciun fel de contraindicații, exact ca și celelalte doze de vaccin, iar efectele secundare sunt minime. Angela Simionescu din București ne scrie că atât ea cât și soțul au fost intubați la Spitalul Matei Balș și au revenit din boală, dar cu sechele destul de mari. Au fost transferați cu salvarea la Spitalul Filantropia, unde au făcut recuperare aproape o lună de zile, fără niciun cost suplimentar. Cei doi soți mulțumesc pe această cale medicilor care i-au îngrijit la Matei Balș, precum și medicilor de la Filantropia cu care au făcut recuperare și care le-au salvat astfel viețile. Pomeneați dumneavoastră mai devreme despre Filantropia ca un centru de recuperare în care, către care bucureștenii se pot adresa. Da, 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 mai ales cei, cum spune doamna, că este cu sindrome din acestea după o afectare mai gravă, m-am înțeles că a fost intubată doamna, și care necesită internare. Dar există și posibilitatea tratamentului ambulator pentru cei care se pot deplasa fără probleme și asta se întâmplă în serviciile ambulatoriale aceluiași institut, apropo de îngrijiri decontate de casa de asigurări. Mai există și clinici private care au incluse servicii decontate de casa de asigurări și cărora li se pot adresa și mai sunt, cred, și alte centre de recuperare, ambulatorii care nu au fost transformate în secții COVID. Cei interesați de această recuperare post-COVID, cui trebuie să se adreseze? Iau legătura cu medicul de familie care le dă o scrisoare medicală? Întâi de toate iau legătura cu medicul de familie care le dă un bilet de trimitere către recuperare sau reabilitare și caută un centru unde pot să o fac. Mulțumesc, domnule doctor Valentin Veron Toma. Doamna Maria Vasile din București are 84 de ani, este vaccinată cu 2 doze, dar după aceea a avut COVID. Vă întreabă dacă este recomandat să facă și boosterul și când anume, la ce perioadă după ce a trecut prin boală? Cred că cel mai bine ar fi
să poarte această discuție cu medicul de familie, pentru că trebuie să ia în considerare și antecedentele doamnei medicale și în funcție de comorbidități, în funcție de evoluția dânsei după cele două doze de vaccin și mai ales după episodul de boală, cred că trebuie să ia în calcul în primul rând o serie de investigații, de analize și să decidă împreună cu medicul de familie dacă este oportun pentru domnia sa să facă vaccinul sau nu, pentru că în general se recomandă să se facă, exact cum spunea și doamna profesor mai devreme, toate cele trei doze de vaccin și în special pentru persoanele peste o anumită vârstă, dar cred că este foarte important să știe ascultătoarea noastră în situația dânsei exact dacă este indicat și mai ales când. Pentru că, de pildă, eu, la vârsta mea, după boală, am decis să nu aștept 3 luni de zile pentru a-mi face prima doză de vaccin. Am făcut-o la 2 luni de zile de la debutul simptomelor, dar m-am consultat și cu colegi practicieni și am luat această decizie în funcție de analizele pe care le-am făcut la vremea respectivă. Deci același lucru cred că trebuie să-l facă și doamna pentru a lua cea mai bună decizie. Se schimbă cumva situația dacă mai întâi a trecut prin boală și abia după aceea s-a vaccinat? Pentru că sunt ascultători care sunt și în această situație. Au făcut boala înainte de a exista vaccinul, după care s-au vaccinat, au făcut cele două doze și acum s-ar împlini 6 luni. Ar fi recomandat să facă doza a treia? Sigur că da. Eu însumi am trecut prin această evoluție pe care ați descris-o, și anume am făcut întâi boala în decembrie 2020, mi-am făcut prima doză în februarie 2021, a treia doză la 3 săptămâni în martie și am făcut boosterul în octombrie. De fiecare dată mi-am dozat titlul de anticorp și am constatat că după cea de-a a doua doză de vaccin, concentrația anticorpilor a crescut de 50 de ori. Deci nivelul de protecție a fost mult, mult sporit, însă după 6 luni mi-a scăzut de 20 de ori. Deci de la o concentrație de 370 de unități internaționale am ajuns la 19, ceea ce înseamnă că după 6 luni trebuie să faci și a treia doză. Chiar dacă am făcut boala, se pare că nivelul de anticorpi protectori variază și variază în funcție și de organism, dar în același timp variază și de, în funcție de tipul de vaccin. Da, doctor Mologianu, mulți ascultători ne întreabă cum să ne uităm la aceste teste de anticorpi și ce să luăm în calcul atunci când ne gândim dacă avem sau nu suficientă imunitate? Cât sunt de relevanți acești anticorpi? Eu mi-am dozat și eu anticorpi și după prima și după a doua doză. Am participat la un studiu efectuat de o clinică privată și cum spunea și domnul doctor, la 10 zile după prima doză nu aveam deloc anticorpi protectori. După a doua doză, într-adevăr, am avut, dar nu valori excesive. După 6 luni de la a doua doză, însă am constatat că nivelul de anticorpi protectori s-a menținut, ba chiar era un pic mai ridicat decât ultima dată. Cu toate acestea, am făcut boosterul după 6 luni. Da, nu știu ce să spun. Aici cred că depinde și de laborator și de capacitatea laboratorului de a determina cantitativ nivelul de anticorp protector. Sunt valori extrem de diferite în funcție de diverse metode care se aplică. Și ar fi o idee
Am înțeles că domnul profesor Străinu Cercel și-ar dori să se facă o testare de anticorpi așa mai largă, la nivel populațional, pentru a putea determina și formele asimptomatice de boală, adică pe cei care au trecut prin boală fără să știe și care nu au putut beneficia de certificatul verde de pildă pentru că n-au știut. Da, este utilă și determinarea de anticorpi, dar nu este esențială pentru efectuarea vaccinului de pildă. Cei care trec prin boală spun, de ce ar mai trebui să mă vaccinez? Pentru că am trecut prin boală, acum am anticorpi și mai aștept. Este aceasta o atitudine suficient de prevăzătoare, domnule doctor Toma? Datele din literatură susțin că este nevoie să facem schemele de vaccinare recomandate chiar dacă am trecut prin boală. Deci puținul pe care îl știm la nivelul științei actuale ne permite să susținem că e nevoie să ne vaccinăm cu schema completă. Nu ne putem baza doar pe imunitatea pe care ne-o dă boala. Și s-a văzut clar că persoane care au trecut printr-un episod de boală au trecut și printr-un al doilea episod de boală la un anumit interval de timp. Deci se vede bine că nu au fost suficient de bine protejate. Prin urmare, e bine să fim la curent cu ceea ce medicii specialiști spun și ei se bazează pe cercetările cele mai recente și ne recomandă să facem o vaccinare completă. Acum, fiecare trebuie să decidă pentru sine, dar eu cred că suntem într-o perioadă în care știința ne permite să luăm decizii foarte înțelepte și foarte rapid. Da, doctor Mologianu, dumneavoastră vă întâlniți în calitate de profesor cu viitorii medici, cu studenții mediciniști. Ce le spuneți studenților despre această perioadă? Sunt ei atrași de medicina de recuperare? Nu știu dacă sunt atrași de medicina de recuperare. Ei sunt... Recuperarea se studiază în anul 6. Deja, într-adevăr, din păcate, sunt doar 7 cursuri sau 8 care se fac cu studenții de la medicină generală de recuperare și tot atâtea ore de lucrări practice. Da, ar putea fi atrași. Eu predau la specializarea de balneofiziokinetoterapie, care formează fizioterapeuți din cadrul UMF Carol Davila. Și sigur că ei, studenții de la BFKT, când spunem noi, sunt atrași pentru că asta și-au ales, pentru asta au optat din stare. Deocamdată ținem cursurile online și lucrările practice se fac în sistem hibrid și online și fizic, dar nu prea au cum să ia contact cu pacientul cu dizabilități, ceea ce este foarte disconfortant și pentru noi și pentru ei. Dar să sperăm că o să revenim la normal la un moment dat. Reamintesc numerele de telefon la care încă ne mai puteți suna pentru a interveni în direct: 021-312-1054 sau 021-312-3644. De asemenea, puteți să ne trimiteți mesaje prin SMS la 0748-887766 sau pe paginile de Facebook unde transmitem live Serviciul de Noapte cu Maria Țoină și România Actualități. Serviciul de Noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoină. Au rămas prieteni adevărați. Oricând îi sun, mă
pot baza, suntem ca niște frați. De prin liceu umblam teleleu, departe de casă, fără un leu în buzunar. Ce viață frumoasă e dedicată celor care dau culoare vieții tale. Pentru ei pahare sus, prietenia, piatră rară. Ori o păstrezi, ori pierzi-o cum moară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. Prietenia, piatră rară. Ori o păstrezi, ori pierzi-o cum moară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. Plin de amintiri și plin de povești, trenul spre Costinești. Cât ne distram, mai știi, la chef prin sufragerii. Încă un toast pentru tot ce a fost și pentru ce va mai fi. E dedicată celor care dau culoare vieții tale. Pentru ei pahare sus, prietenia, piatră rară. Pahare sus, prietenia, piatră rară. Ori o păstrezi, ori pierzi o comoară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. A fost Trei Sud-Est, prietenia, într-adevăr, prietenia e o comoară, să o prețuim atunci când o avem și tocmai din această perspectivă aș vrea să discutăm un pic și despre efectele pandemiei asupra psihicului uman, o perioadă în care ne-am înstrăinat. Cum ne-a schimbat comportamentul această perioadă pandemică? Există un stres legat de COVID-19, cum se manifestă acesta și ce urmări are? Doamna doctor Mologheanu? Da, este într-adevăr, inițial pandemia în primele luni, acelea de izolare, de stare de urgență, ne-a unit, am fost mult mai solidari. Ulterior, însă, odată cu dezvoltarea teoriilor conspiraționiste și cu propagarea lor în mediile online și numai, din păcate am devenit foarte dezbinați și asta nu este bine. Stresul, într-adevăr, ne-a marcat foarte mult, perioadele de izolare, perioadele de restricții pe care ne e foarte greu să le suportăm și sunt oarecum firești. Trebuie să înțelegem, să ne înțelegem.
unii cu alții totuși și nu știu cum se poate rezolva starea aceasta de lucruri, stresul acesta permanent prin care trecem. Cred că odată cu terminarea pandemiei o să reluăm cumva o viață normală. Dar până atunci trebuie să respectăm regulile sanitare, să încercăm să ascultăm de, nu de autorități neapărat, ci de medici, specialiști. De specialiști, de cei mai în măsură să ne îndrume. Am observat că acum există așa o reținere față de, de altfel, așa cum probabil știe toată lumea, oamenii au căpătat, românii au căpătat așa un fel de aversiune de, față de sistemul medical românesc, față de spitale, față de doctori, se prezintă foarte târziu. Chiar pacienții cu COVID se prezintă foarte târziu la medic, motiv pentru care ajung în, în stare gravă. Și este și motivul pentru care avem atâtea morți zilnice, 200, 300, 500 de decese pe zi doar de COVID. Sper că lumea va înțelege în cele din urmă că trebuie să aibă încredere în personalul medical, în medici și să asculte ceea ce li se recomandă. Domnule doctor Valentin Veron Toma? Doamna doctor s-a referit foarte bine la perioada de început, când izolarea socială ne-a scos din practicile noastre curente de comunicare, de interacțiune și ne-a redus foarte mult la o poziție nenaturală, neobișnuită de a fi mai degrabă singuri și de a fi mai degrabă temători de a interacționa cu ceilalți, ceea ce a condus la o creștere a incidenței anxietății, depresiei, ba chiar s-au publicat multe studii care au arătat o incidență crescută a suicidului, mai ales la tineri și adolescenți. Dar aș vrea să atrag atenția asupra faptului că tablourile acestea de suferință psihică se pot datora acțiunii directe a virusului asupra creierului. Deci studiile cele mai recente încep să arate că suferința devine cronică tocmai pentru că virusul atacă sistemul nervos central, atacă neuronii, atacă vasele de la nivel cerebral. Deci nu este chiar așa un simplu virus gripal. Nu, este un virus extrem, extrem de, agresiv la nivelul organelor și atacă celulele și conduce la pierderea de funcții și modificări structurale, care unele dintre ele pot să fie permanente. Ceea ce este îngrijorător în patologia psihiatrică este că apar tulburări psihice severe la persoane care nu au avut anterior suferințe psihice, de pildă psihoze acute, demențe la oameni tineri, la oameni care nu au avut patologie preexistentă. Există agravări ale demențelor și o evoluție rapidă a demențelor preexistente, iar acum am început să înțelegem și mecanismele prin care particulele virale, chiar din proteina spike, practic accelerează pierderea de masă neuronală prin intrarea proteinelor din spațiu dintre celule în celule și care conduce la moartea neuronilor. Prin urmare,
apar dizabilități de lungă durată, apar dizabilități permanente și acestea nu sunt doar forme de anxietate, depresie și episoade psihotice acute tranzitorii, ci pot să rămână persoane respective cu handicap. Unele date din literatură arată că persoanele care au o afectare cerebrală intensă pot să nu se mai întoarcă la serviciu, pot să fie pensionate pe caz de boală și pot să aibă suferințe cronice toată viața. Prin urmare, toate lucrurile acestea trebuie să ne ducă la gândul că avem nevoie de protecție socială, avem nevoie să ne întrebăm ce se întâmplă cu acești oameni care până mai ieri puteau să lucreze, au făcut un episod acut de boală COVID, după care intră în categoria de dizabilități cronice, de bolnavi cronici. Aș vrea să mai atrag atenția asupra unui lucru. Faptul că faci un episod acut de boală într-o formă medie pare banal. Dar când te gândești că el poate să ducă la depunerea de plăci de aterom la nivelul arterelor cerebrale, iar asta îți creează un risc de accident vascular cerebral peste câțiva ani, începi să te gândești, oare chiar vreau să mi se întâmple boala asta sau mai degrabă mă vaccinez ca să nu mă întâlnesc cu acest virus? Deci sunt foarte multe întrebări pe care trebuie să ni le punem și de aceea discuțiile de acest gen pe care noi le purtăm în seara aceasta. Domnule doctor, dumneavoastră aveți acces la informații, dumneavoastră sunteți la curent cu ceea ce se întâmplă la nivel mondial pe această temă. Un om obișnuit nu are timp, nu are timp să-și pună aceste întrebări. Un om obișnuit poate că nici nu știe dacă a trecut prin boală sau dacă a trecut prin boală, poate că nici nu este atent la ceea ce îi se întâmplă. Tocmai de aceea, cred că discuția pornind de aici ar trebui altfel dezvoltată la nivel de specialiști. Și nu numai de specialiști. Săptămâna trecută am trecut prin examenul anual de medicina muncii și am intrat în vorbă cu medicul de medicina muncii și povesteam că tocmai am publicat un studiu clinic despre forma cronică de COVID, deci long COVID. Și zice, dar ce e long COVID? Puteți să-mi explicați mai mult? Am stat și am explicat și zice, dacă ni s-ar face și nouă niște cursuri de către cercetători să vină și să ne explice pe baza datelor din literatură lucrurile acestea, poate că am înțelege și noi mai bine formele de suferință pe care le întâlnim în diverse instituții, oameni care descriu oboseală, amețeli, brain fog-ul, tulburările acelea de atenție și concentrare și așa mai departe. Deci medicii de medicina muncii, medicii de familie ar trebui să aibă niște traininguri acum în perioada care urmează, în perioada chiar în timpul pandemiei, dar și perioada post-pandemică, pentru că sigur se vor întâlni cu numeroase cazuri și vor putea la rândul lor informa persoanele care nu au studii medicale cu privire la suferința lor și mai ales ce pot face. Domnule doctor, nici nu vreau să mă gândesc la ceea ce s-ar putea întâmpla în cazul copiilor care ar suferi de acest sindrom long COVID. Literatura descrie, din păcate, suferințe de tip long COVID și la copii și adolescenți. Deci nici ei nu scapă de acest tip de suferință cronică. Ce se va petrece cu ei, ce modificări vor fi la nivelul diferitelor organe care sunt încă în formare, încă în proces de maturizare, rămâne de văzut și revin cu ideea, trebuie să facem cercetare ca să putem înțelege aceste lucruri. Mulțumesc pentru răspunsul la această întrebare. Avem un telefon în direct, este vorba de ascultătoarea noastră, doamna Mariana Cantemir din Constanța. Bună dimineața! Bună dimineața! Frumoasă emisiune și foarte educativă, foarte de actualitate pentru toată lumea de rând la ei, exact așa cum a spus. Vă mulțumim. Am făcut COVID, așa, și aș vrea acum, în septembrie am făcut și începutul octombrie, am ieșit pe data de 10 din carantină, aș vrea să fac vaccinul. Și nu știu, nu am cu cine să mă consul, nu ar cine să-mi dea informație. Doctorul meu de familie a murit,
tocmai în perioada aia, toată tânără, 46 de ani de COVID, și nu am, încă nu s-a stabilit să vină un medic acolo, vreau să fac COVID, nu am cu cine să mă consult, nu am pe cine să întreb. Deci noi suntem berutați, nu? Dumneavoastră aveți emisiunea asta foarte bună, foarte, foarte bună. Ar fi bine și ziua să o dați, că ascultă mult mai multă lume. Să știți că este postată pe site-ul Radio România Actualități, www.romaniaactualități.ro, da, unde puteți găsi această ediție imediat mâine după ora 9. Mulțumesc! Uite, acum chiar am auzit, am dureri lombare, a fost ușoară, mulțumesc lui Dumnezeu că a fost o fază ușoară, n-am avut miros, nu am avut gust, nu am avut alte simptome, dar totuși mi-am făcut analizele acum, sunt bune, nu e nicio modificare la așa. Sunt programată la nefrolog, totuși trebuie să-mi verific analizele și toate organele, zic eu, că totuși. Și nu am, uite, se întâmplă că nu am medic de familie. Că toată lumea spune și la aparat și la televizor, luați medicul de familie. Uite, la mine s-a întâmplat că medicul a murit în perioada aia și nu aveam. Am stat în casă închis ca doi șoarici aici. Înțelegeți ce rău era? Nu aveam cu cine să vorbim la telefon. Degeaba am telefon, degeaba am stat, că nu aveam. Mulțumim mult de tot, doamna Cantemir. Haideți să vedem, da, ce răspuns au pentru dumneavoastră invitații nopții. Deci doamna Mariana Cantemir a făcut boala la începutul lunii octombrie, ar vrea să se vaccineze, nu știe când și-ar putea face vaccinul. La 30 de zile după boală poate deja să facă vaccinul. Dar îi recomand să-și găsească un medic de familie, chiar dacă înțeleg că s-a întâmplat o nenorocire și nu mai are medic de familie. Trebuie neapărat să-și găsească alt medic de familie și poate să se vaccineze cam la 30 de zile după ce a făcut boala. Mulțumesc mult pentru răspunsul oferit doamnei Cantemir Mariana. Marilena Șerban ne scrie, sau soțul Marilenei Șerban ne scrie, ne spun că au trecut împreună prin boala COVID. Soția a fost foarte grav bolnavă. Mulțumește Spitalului Colentina, unde a avut parte de o echipă de medici adevărată, profesioniști. Multă sănătate le dorim și noi. Mai avem un ascultător care ar fi vrut să știe ce vaccin se recomandă după cele două doze de AstraZeneca? Cea de-a treia doză, ce ar trebui să fie? Pfizer sau tot AstraZeneca? Trebuie să fie un vaccin cu ARN mesager obligatoriu după cele două doze de AstraZeneca, fie Moderna, fie Pfizer. Mulțumesc pentru răspuns. Ne apropiem de final. Sunt ultimele 10 minute ale acestei ediții și aș vrea să ne oprim un pic și asupra acestui paradox, pentru că în urmă cu un an, tot într-o ediție a serviciului de noapte, ne puneam speranța în vaccinul anti-COVID-19 pentru a reveni la viața de dinaintea pandemiei. Și totuși, acum, la un an după, deși avem acces la vaccin, mai puțin de jumătate dintre români s-au vaccinat împotriva noului coronavirus. Acest procent plasează România printre ultimele țări din Europa în ceea ce privește imunizarea prin vaccin. Să fie vorba de o oboseală pandemică sau oamenii se tem mai mult de vaccin decât de boală? Cred că e o temă de cercetare în sine asta. Pornind de la premisa că avem acces la vaccin, putem să considerăm că e greu de înțeles de ce nu am atins un nivel de imunizare așteptat, da, un procent din populație, cum au atins multe alte țări europene. Dar dacă privim critic premisa asta că avem acces, da, într-adevăr, punem altfel de întrebări.
Avem achiziție, într-adevăr, la nivel național, prin mecanismul comun european, s-au achiziționat multe doze de vaccin, inițial un număr de 10,7 milioane, după care au fost achiziționate și altele. Dar distribuția în diverse regiuni ale țării a fost inegală. Între urban și rural sunt diferențe de distribuție. Accesul persoanelor din mediul rural la centre de vaccinare a fost redus și ca urmare a unor limite tehnice, pentru că lanțul de frig pentru vaccinul Pfizer era greu de menținut într-o zonă rurală. Lucrurile s-au mai schimbat între timp, dar nu avem suficient, cred eu, nu s-a depus suficient efort să se meargă în zonele cele mai greu accesibile, unde persoanele vârstnice sau cele lipsite de mijloace financiare trăiesc. Deci, cred că ar trebui să studiem exact cum s-a făcut vaccinarea și să avem un studiu la nivel național și cu diferențele dintre urban-rural, grupe de vârstă, status socioeconomic, aspecte legate de credințe și practici culturale care au facilitat unor grupe populaționale accesul la vaccin sau i-au împiedicat să acceseze vaccinurile. Deci și aici pornim de la niște date globale, statistice, dar nu avem practic date empirice care să ne lumineze exact care este realitatea în teren. Doamna doctor Mologheanu? Da, este, cum spuneam, și un grad de neîncredere al oamenilor față de serviciile medicale, probabil izvorât dintr-o realitate, pentru că ele au fost subfinanțate atâția ani, nu au fost corespunzătoare, nu, abia acum s-au mai investit, mai ales în contextul pandemiei, dar probabil că și de aici pornește, eu știu, dorința asta sau reticența oamenilor referitor la vaccin, deși eu zic că li s-a explicat suficient care sunt beneficiile, deci nu putem să vorbim despre o lipsă de informare. Sigur, așa cum spune și domnul doctor, nu știu dacă informațiile au ajuns în toate locurile, adică în zonele mai izolate ale țării, dar, din câte știu, nici măcar în unele orașe importante nu s-a atins un procent suficient de vaccinare. Abia în București, din câte știu, abia avem puțin peste 60% pe concetățenii vaccinați. Deci, cam asta ar fi. Sigur că trebuie să se facă cercetări, studii, să se vadă motivele pentru care s-a întâmplat, există astfel de rețineri și să ne continuăm munca de convingere. Da. Să recăpătăm încrederea oamenilor în oamenii de știință. Ne apropiem de final, cam ultimele minute ale acestei ediții. Domnule doctor Valentin Veron Toma, nu aș vrea să ne despărțim înainte de a ne spune câteva cuvinte și despre Congresul Internațional al Stresului care s-a derulat recent la București și la care ați participat. Pentru că stresul în sine este cel care este responsabil de multe boli de care suferă omul modern. Într-adevăr, am avut șansa de a participa la Stres Congres, ediția a patra anul acesta la Universitatea de Medicină și Farmacie, unde am prezentat două lucrări pe tema formelor cronice de COVID. Una, o prezentare de caz
și cealaltă o prezentare a direcțiilor prioritare de cercetare la nivel internațional și nevoia de politici publice de sănătate și politici de protecție socială. Stresul a fost tema dominantă, într-adevăr, a acestui congres și s-a concentrat pe impactul pandemiei asupra psihicului populației și a tehnicilor de combatere a stresului, de creștere a rezilienței. Din punctul meu de vedere, boala în sine a fost un agent stresant. Apariția acestei infecții, care a devenit de la un focar restrâns local o epidemie, apoi pandemie, și care acum are tendința de a rămâne cu noi ca o endemie, deci ca gripa cu acutizări sezoniere, ne creează un stres pe care înainte nu l-aveam. În fiecare zi când ieșim din casă, ezităm să ieșim până nu ne punem masca, până nu ne luăm măsurile de protecție. Când intrăm în casă după ce am venit de afară, suntem stresați să nu purtăm cu noi agentul patogen și să nu-l distribuim celor dragi. Prin urmare, ne e frică să interacționăm cu familia, ne e frică să interacționăm cu colegii de serviciu, ne e frică să avem o viață normală, iar asta se traduce pe fond, la nivel psihic și la nivel fiziologic, printr-o stare permanentă de luptă. Deci ne mobilizăm mecanisme de luptă sau fugă pe care de obicei le gestionăm pe timp scurt. Stresul cronic duce la o serie întreagă de consecințe și vom vedea probabil și din studiile publicate în urma congresului acesta ce consecințe asupra diverselor organe are stresul cronic indus de pandemie. Chiar sunt curios și eu. Mulțumesc, serviciul de noapte, la final, dacă ar fi să concluzionăm ceea ce am discutat vreme de două ore, cred că am putea spune simplu, COVID-19 nu este o simplă și banală gripă, iar SARS-CoV-2 nu este un virus simplu și banal. Lupta este lungă și trebuie să fim atenți la starea noastră de sănătate pentru a ne asigura că ne-am revenit după boală și cel mai bine pentru a preveni formele riscante în ceea ce privește sănătatea noastră, formele riscante ale bolii, cel mai bine este să ne vaccinăm. Invitații ediției au fost medicul Gilda Mologianu, conferențiar universitar, doctor la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila și doctor în medicină Valentin Veron Toma, cercetător științific principal la Institutul de Antropologie Francis Kreiner al Academiei Române. Vă mulțumesc și vă mai aștept. Mulțumesc! Colega mea, Andreea Marin, împreună cu psihoterapeutul Aida Ivan, vă așteaptă mâine noapte la o discuție despre singurătate și însingurare. Echipa acestei nopți, Luminița Voinea și Luciana Gingărașu, redactori, Mariana Băjenaru și Claudia Buzică, regizor emisie. Sunt Maria Țoghină și în numele tuturor vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc o noapte senină. Ne reauzim lunea viitoare cu o altă temă de interes, situația ariilor naturale protejate. În câteva momente, știrile orei 2 la Radio România Actualități. Să fiți sănătoși!